Salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FVE Blog. În acest video îmi voi spune părerea despre un USB tester ce a fost cumpărat împreună cu acest USB loader pentru a simula un consum de 1 A, respectiv 2 A, pe ieșirea de 5V. Pot spune că un USB tester de buget nu este foarte scump, dar în schimb vine și cu un mic dezavantaj, un mic defect generat de acest USB tester, pe care vi-l voi spune imediat. Bun. Pentru test am luat acest powerbank. Acest USB tester este Roideng model AT35. Stați să vedeți din nou. Roideng AT35, versiunea 1.7. Bun, el măsoară tensiunea, curentul în amperi, capacitatea, energia electrică în milivați pe oră, puterea, impedanța. El mai poate măsura și temperatura, probabil temperatura ambientală. Bun, hai să vă arăt ce poate face. În primul rând, sunt niște pictograme în partea dreaptă. Spre exemplu, acele săgeți verzi rotește afișajul. Uitați. Bun. Apoi, acea perie resetează contoarele respective, cele cu miliamperi-oră și milivați-oră. Uitați. Acea pictogramă de document probabil trimite informații ce am măsurat către USB. Nu am făcut destul niciodată, așa că nu știu dacă funcționează sau nu. Iar acel bec sus, ca să fiu sincer, nici măcar nu l-am testat. Am înțeles. Deci oprește display-ul. Și dacă apeși încă o dată, apare. Bun. Să vă spun defectul de care v-am spus. Deci dacă îl introduc încet, este ok. Măsoară, parte de 1 A. Dacă până parte de 2 A. Dacă mutăm întrebătorul, switch-ul de fapt pe 2 A, consum de 2 A. Înseamnă că de fapt sunt în paralel aceste rezistențe. Dacă este mutat switch-ul sus, este doar o rezistență, cea de sus. Dacă mutăm jos, să active ambele rezistențe, sunt puse în paralel. Problema este că, din cauza căldurii generate de aceste două rezistențe, căldura s-a propagat și către portul USB, afectând probabil USB-ul de ieșire al acestui USB tester. Uitați, dacă introduc până la capăt, el nu mai măsoară. Măsoară un curent foarte mic de ordinul zecilor de miliamperi. Cam asta ar fi problema. În schimb, pe viitor, aș fi vrut, de fapt, mă mai gândesc, să schimb acest USB. Din păcate, nu am decât o mini-stație, pot să-i spun, de lipit, reglabilă, un TS100. O să-i fac o descriere mai târziu. Ok, deci acest USB tester este bun să testez capacitatea, spre exemplu, a unui powerbank. Dar, din păcate, neavând un consumator artificial, plus că acesta am cam stricat USB-ul, e destul de dificil. Totuși am testat. Spre exemplu, acest powerbank, capacitatea pe care am
Măsuratul a fost de undeva pe la 12, nu 12, da, 12.000 de mAh. Dar țineți cont că această capacitate măsurată a fost la ieșirea USB, care tensiunea este de aproximativ 5 volți. În schimb, această capacitate este a bateriei, care este de 4,2 nominal 3,7 când e descărcată, este descărcată. Ceea ce, făcând o conversie, e tot în regulă. E ok. Un exemplu, poți testa un încărcător de telefon, de smartphone, să vezi dacă este bun, dacă ține curentul respectiv. Dar v-am zis, eu neavând decât acest USB tester, care nu e reglabil, e un reglaj de 1 amper, respectiv 2 amperi, nu mă ajută așa de mult. Dar asta este, ne mulțumim cu ce avem. Pe viitor aș fi vrut să vreau probabil să cumpăr un alt USB tester, respectiv USB loader. E un pic mai scump, de fapt cred că e dublu ca preț, dar am înțeles că este mult mai fiabil și mai de bună calitate. Nu apar problemele cum este la acesta. Cam atât în acest videoclip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați de like, subscribe și să apăsați pe clopoțel. Vă mulțumesc și pe data viitoare!